Bună tuturor, sunt Optunșca și azi ne jucăm, adică vă arăt primul gameplay pe telefon și o să ne jucăm Akinator. Akinator este un joc care ghicește... Oh, n-am net. Bine că n-am net. Aoleu. Ca-ți vezi, nu am net. Da, nu am net. Gata. Gata. Deci hai să începem. Prima dată să-l ghicim... Să mă ghiciți pe mine. Pentru că sunt în acest joc. Am făcut un mod review, dar alea nu. Nu. Wow, ce-am zis? Ai, mă, nu. Din greșeală am zis aia și... Nu. Da, am joc, dar nu am făcut, trebuie să fac un video. Da, eu vorbesc prea mult. N-am jucat, adică... Nu vreau eu, dar... Nu mai am. Blacker nu. Sigur sunt eu. Nu. There's not in the list. Hai să ne băgăm pe noi oricum. Că bine. Iată. Bravo, Iudifit. Nu. Tot ne căutăm, dar oricum. Nu? Să ne zic nu, da, nu, Da, nu, zice și nu, da, pentru că m-am vorbit cu mine, am glumit, dar oricum, hai măi! Știu că sunt aici, oricum nu ne pasă, deci, să ghicim pe Messi, nu, da, nu, da, l-a ghicit, da, l-a ghicit, da, să punem pe... Mă, Taylor Swift, că... Oh! Nu. Da. Nu știu. Nu.
Nu știu. Nu. Nu știu. Da. Probabil. Nu. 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 Știu, da. Nu știu. Probabil. Nu știu. Nu știu. Swift. Fuck. Nu. Prea l-am făcut. Da, Emma Stone. Probabil. Nu. Da. Nu. Nu. Da. Probabil. Nu. Nu știu. Da, că acum are de tot. Nu. Probabil. Nu. Nu. Probabil. Nu. Nu știu multe, dar nu. European, probabil. Nu. Da. Așa mi se pare, dar oricum. Probabil. Da. Nu. Da. Păi nu. Emma Stone, mai. Nu vine la... Acum hai să încercăm Jacksepticeye. Nu știu. Nu. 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 Da. Nu. Nu. Nu știu. Hai, mă. Jackson. Nu, yes, da. Hai să mai pun încă o dată. Nu. Nu. Da. Da. Nu. Da. Nu. Nu. Da. Da. L-a ghicit. Da, l-a ghicit. Jacksepticeye. Da, deci... Mamă, bronz. Eu nu l-am luat niciodată, dar oricum. Atât am luat gold. Da, deci... 5-7 de ori am terminat videoul. Deci, mulțumesc pentru vizionare, dați like, mai să vedem mai departe. Mai încolo, pa, pa!